Ce te încununează cu milă și cu îndurări, în ce umple de bunătăți dorirea ta, înnoiți vor ca ale mortorului tinerețile tale. Ar trebui ca oamenii bisericii, și când zic oamenii bisericii, nu reduc biserica numai la ei. Vorbesc de preoți, de episcopi, care au o răspundere mai mare în biserică, dar ar trebui ca ei să-și dea seama mai mult de această bogăție a ortodoxiei, dar și de ceea ce ne obligă ea să fim. Trebuie să fim după modelul lui Hristos. Trebuie să fim plini de iubire față de oameni, plini de jertfelnicie față de ei, să fim plini de duhovnicie, oameni duhovnicești, să nu dăm prea mult pe interesele personale, pe interesele materiale, pe plăcerile trecătoare. Să relatăm cu adevărat ce este ortodoxia și atunci vom contribui nu numai la actualizarea tuturor puterilor care sunt în ortodoxie, puterile cele mai mari, ci vom contribui și la renașterea spirituală a Occidentului. Nu trebuie să așteptăm de la Occident tot, ci trebuie să știm că avem și noi ceva de dat Occidentului. Poate să luăm din tehnică de la ei, dar trebuie să dăm și noi o viață spirituală, o viață de sfințenie adevărată, că cel ce se ridică la o imitare a lui Hristos, a iubirii lui Hristos, a desinteresului personal, a iubirii față de alții, se ridică la sfințenie. Spre această culme ar trebui să tindă, în primul rând, preoții noștri și episcopii noștri, și dacă vom face așa, cu siguranță că vom pune în lumină puterile ortodoxiei. Și numai în aceasta poate sta salvarea omenirii. Altfel nu se salvează omenirea. Altfel, ce să ne dea Occidentul? În Franța nu mai sunt decât la 20 de sate cât un preot, că nu mai sunt credincioși nici la sate. În Germania foarte rar mai vezi cât un om credincios. La noi încă sunt foarte mulți oameni credincioși, pentru că s-au păstrat încă satele neatinse de acest raționalism pretins unic în înțelegerea lumii. Noi trebuie să arătăm lumii că știința cu rațiunea ei se rezumă la cele materiale care pot fi cântărite, care pot fi măsurate. Sunt foarte prețioase și aceste lucruri care au declanșat atâtea forțe din materie, dar trebuie să vedem că astea nu satisfac decât viața noastră pământească. Trebuie să vedem că noi avem nevoie de întărirea noastră spirituală pentru ca să trăim nu numai după ce moare trupul nostru, ci să trăim în veci. Și nu vom trăi în veci decât dacă vom pregăti spiritul din noi să fie puternic, prin iubirea Lui, prin înțelegerea tainelor existenței, să vadă pe Dumnezeu, să cunoască pe Dumnezeu, să întărească El însuși. Și atunci vom rămânea în fericirea veșnică din ceruri. Asta ne trebuie. Ortodoxia are toate potențele desăvârșirii relațiilor dintre oameni în ea. Nu mai are aceste potențe. Dar trebuie să înțelegem lucrul acesta și trebuie să mergem pe calea pe care această înțelegere a ortodoxiei ne angajează. Să mergem spre sfințenie, să mergem spre jertfelnicie, să mergem spre depășirea oricărui egoism. Cu cât rămânem mai mult în cele materiale, cu atât devenim mai egoiști, cu atât ne cotăm mai mult interesele noastre, cu atât ne dezmembrăm mai mult între noi, ne dezbinăm mai mult între noi. Și spre aceasta ne duce înțelegerea pur rațională sau pur științifică a lumii. O înțelegere care reduce totul la cele materiale. Trebuie să vedem în noi Duhul nostru, să vedem ceea ce spune
Sfântul Apostol Pavel, în Epistola către Corinteni, capitolul 15, nu o moșteni viața de veci cu trupul și cu sângele acesta. Acolo nu mai este proces de corupție în viața viitoare, acolo e Duhul puternic, acolo nu mai avem lipsă de mâncare și de băutură. Noi trebuie să ne pregătim spre această stare. Acolo e incoruptibilitate, e lumină, trupul nostru devine luminos, devine stăpânit numai de Duh. Să ne pregătim pentru această duhovnicie care este una cu lumina, care este una cu iubirea, care este una cu unitatea între noi, unitatea neconfundată, să ne pregătim pentru aceasta. Ortodoxia spre aceasta ne cheamă. Asta e mântuirea propriu-zis. Mântuirea la care ne-a chemat învierea lui Hristos. Pe cel ce te încununează cu milă și cu îndurări, pe cel ce umple de bunătăți